greșit adresa. Emisiunea nu pușcă pe maneliști, e pe alt program. Mamă, ce pomană pe mine! Va vorbi o fată cu mine și am și martori. Să moare civila regia Sfântea Caseta. Fernando, tu ești o probă a prostiei în stare pură din România. Se știe, Fernando e purcă, cu baia cu un an, inclusiv pe dinți. Fernando, lasă dinții! Aici e un concurs de talente. Care este talentul tău? Talentul meu este să copiez vedete cum ar fi Nicușor de la Brăila. Cine e Nicușor de la Brăila? Cum prietenaș, nu mă recunosc, sunt eu Nicușor, vedetă, talentă, trompetă. Ce sunt astea? Astea cuvinte sunt prietenaș pe care le-am învățat eu acum, că mai știa și altele, dar n-am vărsat necesară să le spun. În afară de apă plată, că mi-e poftă de oțui. Fernando, revino-ți, că ceea ce faci tu acum nu are nicio legătură cu talent. Bine, prietenaș, eu te las. Să moară civila, m-am întors, am câștigat ceva? Fernando nu ai câștigat nimic, iar noi am pierdut timpul. După cum vezi, Andy și cu Mihai s-au apucat de un cabinet sau un joc ceva, că poker nu e voi. Alte talente mai ai? Să moară iar dacă tot veni vara, dacă tot veni vorba de talente, în încheierea ca să vă cânt șlagerul meu